Bună ziua frumoși mei vărsători! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom face talarea cu de toate, așa cum v-am anunțat acum ceva vreme. Vom vorbi despre iubire, ca de obicei, pentru ambele categorii de vărsători, despre care, bineînțeles, vom vorbi întotdeauna, borlaci, separați, divorțați și cei care aveți o relație. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare categorie, pentru că vom vorbi și despre bani și sănătate în acest video, da? Ok, începem ca de obicei cu cei care aveți deja o relație. Această talare e valabilă pentru perioada, hai să zicem, ultima jumătate a lunii iunie și prima jumătate a lunii iulie, da? Și este valabilă, bineînțeles, pentru cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Hai să vedem, frumoșii mei vărsători, voi cei care aveți o relație, care va fi dinamica sau care este energia sau energiile care sunt pe plan emoțional în această perioadă iunie-iulie. Ok. Pași de monede, cavaler de spade, 5 de monede. Îmi vine să spun că de ceva vreme alergați după ceva și nu reușiți să prindeți. Vă simțiți la fel de singuri în relația voastră, la fel de rece este relația. Probabil că ce vă ține în această relație pe unii dintre voi sunt copiii, dacă aveți copii. Dacă nu aveți copii, partea financiară. Voi tot alergați să rezolvați acest sentiment de singurătate sau de umilință. Poate unii dintre voi vă simțiți umiliți în relația asta, poate nu vă simțiți băgați în seamă de partenerul de viață, înjosiți, ar putea să fie pentru alții dintre voi. Aici e o goliciune, mă simt gol, sunt în cuplu, dar mă simt singur. 7 de spade, cavaler de cupe și lumea. Unii dintre voi probabil că veți hotărâ să nu vă mai păcăleți. Vă veți hotărâ să nu mai purtați măști. 7 de spade e o carte a măștilor. Vă veți hotărâ să vă ascultați inima, probabil. Unii dintre voi veți pune capăt acestei relații. Sau cel puțin va fi un prim pas către a pune o distanță între voi și partenerul vostru pentru a vedea dacă sau nu, dacă da sau dacă nu, relația voastră mai poate continua. Aici e un fel de, n-aș spune ultimatum, este doar că vărsătorul își dă seama că în relația asta, în afară de copii sau partea financiară, dacă nu aveți copii, altceva nu aveți. Și atunci vărsătorul decide să-și asculte intuiția și inima și să renunțe la măști. Au, foarte tare! 9 de monede, wow, putere personală, as de cupe. 7 de monede, la capătul cărților 10 de monede. Pentru unii dintre voi, dragii mei, dacă renunțați să vă mai puneți măști, sau dacă renunțați, pardon, la măști, da, zicem așa, mai corect, și veți pune o distanță sau veți pune capăt direct acestei relații, este pentru că, pe lângă faptul că vă simțiți așa ca și cum n-ați exista în relația asta, decizia sau, hai să zic, imaginea, pentru că tu devii conștient. Aici am vorbit despre putere personală. Tu ai devenit foarte conștient că tu meriți mult mai mult. De ce să stai, să fii ca și cum transparent. E ca și cum partenerul tău se uită la tine, dar vede prin tine, nu te vede aici. 5 de monede e o carte a singurătății. Da? Și faptul că tu devii conștient de tine și de puterea ta personală, e ca și cum, de ce, Doamne, iartă-mă, stau eu aici? Pe una dintre diagonale s-a format acest aspect. Stai așa, că era prima carte. Imediat. Prima carte, pe prima filă, 5 de monede, la mijloc
Cavaler de cupe și a treia carte 9 de monede. De ce Dumnezeu să stau eu aici unde nu mă vede partenerul meu de viață și să nu îmi iau eu, cum spun, să mă uit la ce merit, la ce calități am, la cât de dedicat poate am fost aceste relații, da? Și să nu-mi ascult eu inima și să zic, eu am nevoie să fi văzut. Trebuie să mă vezi, n-ai cum să nu mă vezi, pentru că, uite, eu sunt un 9 de monede, uite ce atitudine de respect de sine are persoana asta. Deci ca și cum vărsătorul își recuperează respectul de sine și își ascultă inima și zice, de ce să stau unde nu sunt văzută? Sau unde nu sunt apreciată, pentru că aici e vorba despre, după cum am zis, acea, nu neapărat umilire, nu, aici, dragii mei, da, pot fi discuții în care tu, partenerul de viață, cine știe ce îți spune și tu te simți umilit, cel puțin chiar dacă poate n-a vrut să-ți facă rău, dar tu te simți umilit pentru că nu, e ca și cum nu pune niciun preț pe tine și atunci sentimentul de, dacă vrei să o numești grangomanie, nu are importanță, pentru că vorbim despre respectul de sine în care ego-ul nostru ne protejează și ne zice, băi, dar stai puțin, mă, uite că tu meriți o grămadă de lucruri, de ce să stai să zică ăsta că tu, nu știu, ce știu eu, în ce hal te rănește, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Dar doar ideea în sine că tu te simți umilit sau nebăgat în seamă sau nevăzut, da? Ca și cum ai fi o fantomă în casa aia, te face să te pui pe picioare și să zici, eu aș ceva, nu. Și dacă tu aici vei pune cumva așa, te vei pune pe tine pe primul loc, ce vedem aici este că vei începe să faci investiții în tine. Vedem un vărsător care zice, eu de acum înainte mă ocup de mine. Pun distanță între mine și partenerul ăsta, îmi iau o pauză dacă nu este o despărțire definitivă. Pentru unii dintre voi poate fi o despărțire definitivă, dar pentru alții dintre voi nu. De ce? Pentru că aici avem energia zețului de monede în care ne spune că relația este foarte importantă pentru tine. Sau cel puțin este importantă pentru voi, pentru că poate ați construi foarte multe lucruri, dragii mei. Poate aveți, nu știu, 10 case, ce știu eu, averi de împărțit și e complicat. Dacă nu aveți copii, aici se stă pentru bani și bineînțeles că e complicată situația. Dar continuăm, pentru că dacă e vorba doar despre o distanță, o perioadă de distanță între voi, aici vedem că vărsătorul va investi foarte mult în el. Acum, fiind o etalare care ne vorbește despre parteneri de viață, e posibil pentru unii dintre voi să nu fiți voi cei care vă simțiți umiliți, ci să fie celălalt care se simte umilit, pentru că tu îl tratezi ca și cum n-ar exista. Fiecare să-și întoarcă povestea așa cum îi se potrivește. Se poate citi viceversa întotdeauna, da? Poate tu ești partenerul vărsătorului care vezi această etalare și spui, păi da, dar stai puțin că pe mine mă umilește vărsătorul. E valabil și pentru voi, da? Bun, investiția pe care tu o vei face în tine, o vei face pentru că în sfârșit în tine se aprinde această flacără care zice, băi, de ce să nu investești în iubirea de sine? Iubire și respect de sine totală pentru unii dintre voi. Eu nu văd aici, dar ar putea să fie, pentru puțini dintre voi, ar putea să fie un fel de triunghi amoros, ceva ce voi ați ținut în secret aici, ori voi, ori partenerul de viață ar putea să fi fost, hai să zicem așa, implicați într-o relație ascunsă, da? Pentru că e vorba despre o trădare care s-a ascuns, da? Și aici vedem că probabil, frica pe care o ai, ori să nu se afle într-un fel anume, ori vrei să spui tu, vrei tu să ieși la lumină și să zici, uite, eu, din cauza că m-am simțit aici nimănui în relația asta, m-am îndrăgostit de altcineva, atenție, da? Deci aici ar putea să fie o mărturisire, bine să spun, pentru unii dintre voi, foarte coerentă, pentru că aici e vorba despre dacă eu mi-ascult intuiția, da? Eu am ascuns o relație secretă, da? O relație pe care am avut-o cu altcineva, dar aici ce fac este că cum eu m-am simțit
complet în totalitate lângă persoana aia cu care am avut relația secretă, decid, pentru că mi-ascult inima, decid să închid relația spunând aici, cu frica în sân, aici e vorba despre frică, nu e ușor să spui așa ceva, spunând că faptul că între mine și tine n-a existat decât nimic, pentru că n-a existat nimic, a existat multă răceală și goliciune, aici mărturisirea este, dar e coerentă, pentru că renunț la mască, voi spune acel secret. Pentru ce? Pentru ca eu să încep un nou capitol în viața mea. Îmi ascult inima mea spune, descarcă-te, închide capitolul ăsta. N-aș spune că renunțați la relația secretă, nu. Ar putea să aibă loc pentru unii dintre voi, dacă partenerii voștri se cunosc, ar putea să aibă loc o discuție aprinsă între ei. Poate fi o luptă, pentru că ambii parteneri sunt, ambele energii sunt cavaleri și cavalerii sunt acțiune. Unul este în banca lui și își vede de treabă și nu se bagă, chiar dacă celălalt este furios. Poate furios va fi partenerul tău de viață, iar celălalt va fi cumva spășit. Va zice, da, știu că n-a fost corect, dar eu o iubesc sau eu îl iubesc. Da. Deci aici nu va fi o luptă, va fi probabil o ceartă destul de puternică, pentru că unul dintre ei se simte înjosit și va trebui să facă cumva pe macho într-un fel sau altul. Dar ideea este aici că în viața vărsătorilor care au povestea asta, pentru că etalarea nu e pentru toată lumea, dragii mei, Doamne ajută să se potrivească cu toată lumea, dar n-are cum, vărsătorul va începe o viață nouă aici. Vărsătorul va începe un nou ciclu, pentru că închide un ciclu în viața lui și va începe un nou ciclu bazat pe respect, pe iubire și pe, spunem așa, atunci când tu sădești, nu? Așa se spune corect, nu mai știu exact, când pui semințe, sădești, cred că e corect. Când tu sădești iubire, respect, vei primi întotdeauna aceleași rezultate, n-are cum să fie altfel. Și atunci vărsătorul începe un nou capitol. Un nou capitol, o nouă viață. Indiferent că există copii sau că nu există copii. Poate că dacă există copii, cearta pe care o văd aici ar putea să fie între tine și partenerul de viață, reproșându-ți că, vezi, Doamne, vrei tu atât de multe, că cerșești tu prea multă atenție, că vrei tu prea iubiri de-astea așa idealizate sau... Aici e o chestie care te va face să te simți umilită, poate fi în fața copiilor. Atenție, încercați să evitați, dați copiii la o parte, pentru că ce vi se va spune va fi destul de umilitor pentru voi. Mai ales dacă... Dar nu contează că ești femeie sau bărbat, nu are importanță. Nu are importanță. Da? Da, foarte interesant aici. Nu mai avem altceva de spus, dragii mei, pentru voi. Hai să vedem ce-i singur, care e treaba, care e energia sau care sunt energiile în luna iunie-iulie din punct de vedere sentimental, emoțional pentru voi. Spânzuratul, cred că n-am văzut spânzuratul deloc la nicio zodie până în momentul de față în aceste tălăci. Regina de bâte, îndrăgostiți, wow! Oricineva te-a pus așa în așteptare și te ține așa da, te ține în aer, nu-ți dă un răspuns. Băi, îi place de tine, nu-i place de tine. Vrea ceva cu tine, nu vrea ceva cu tine. Aici e vorba despre ceva de genul ăsta, da? N-aș spune că te simți incomod, foarte, foarte incomod. Eu te văd foarte sigur pe tine și te văd foarte... Da, ok, dacă ai să fie bine, dacă nu, nu. Nu te văd foarte disperat așa, pentru că aici e o putere personală foarte mare. Regina de bâte are foarte mare încredere în ea și zice, băi, dar stai puțin, că eu, de ce să stau eu așa în așteptare? În cazul în care ești tentat, sau poate unii dintre voi ați fost tentați, da?
să stați așa în așteptare, aici e ca și cum ți se spune, bagă-ți mințile în cap și nu mai sta tu să aștepți de la cine știe care te lasă atârnat așa, dacă te sună sau nu te sună, dacă te caută, nu te caută, vrea ceva cu tine, nu vrea. Pune mâna și alege-te pe tine, lasă, sta tu așa în cap după nu știu cine, care poate se hotărăște greu, da? Cam despre asta e vorba aici. Rege de spade, rege de cupe, ei, cavaler de cupe, ce faceți? Ce faceți? Da. Acum, pentru alții trebuie, poate voi sunteți, dragii mei, așa cu fundul în 7 luni 3 și nu știți ce vreți. Da, poate fi. Acum, da, pentru prima variantă, să spunem așa, pentru prima categorie de vărsători singuri, poate tu stai și aștepți așa de la cineva și probabil că nu vezi că ai alte opțiuni. Aici vedem două persoane, cel puțin două, da? Ca să nu zicem în primul și în primul rând două persoane adulte, mature, foarte diferiți între ele, pardon, aceste persoane. Nu știu, hai să zicem că aici ai un artist, dacă vrei, și aici ai un avocat sau un notar, nu știu, matematician, zic cum vrei tu, mental, foarte mental. Unul cald și unul rece, ia uite ce frumos vine mesajul. Da? Și aici mai apare o altă energie care, da, este aceeași suită de cupe, dar aici avem o diferență de vârstă. Mai e unul mai tânăr. Ăsta e foarte Don Juan, foarte romantic. Ăsta e ăla care scrie poezie, ăsta e ăla care îți deschide ușa la mașină. Foarte elegant în vorbire, foarte miroase foarte frumos. Vine întotdeauna cu un cadou în mână, el niciodată nu vine fără ceva. Ar putea să existe varianta pentru unii dintre voi, dragii mei, să aveți 3 persoane așa la orizont care, dacă tu aștepți, ca și cum dacă aștepți de la unul singur, vezi că mai ai și alte variante, poate mai bune decât ăsta. Pentru alții dintre voi, voi sunteți ăștia șmecherii, da? Da, ei, dragii mei, vă convine, nu vă convine, eu trebuie să zic tot ce văd. Așa că, dacă nu vă convine, treaba voastră. Alegeți să plecați de aici. Dar trebuie să știi și lumea cu cine are de-a face, că poate tu ești la care îi ții așa în șah pe toți trei și zici, băi, dacă nu cade unul, cade ăsta la altul sau cade ăsta la altul, de ce nu? Voi vedea. Aici avem 3 persoane pentru alții dintre voi. Hai să vedem cum continuă această poveste. Turnul, da, bineînțeles. A apărut și a 4-a persoană sau a 3-a, dacă nu e vorba despre mai mult de 2 persoane și avem și judecata. Nebunul la capătul cărților. Vărsătorul va rămâne în continuare singur. Da. Acum. Pentru prima variantă, dacă tu ești ăsta care stă atârnat așa, stă și așteaptă, te vei trezi și vei zice, stai mă, că nu stau eu după ăsta sau după asta să se hotărască ea dacă vrea sau nu să iasă cu mine în oraș. La revedere, aici se termină, da? Te vei concentra aici ar putea să aibă loc o aventură între tine și o altă persoană. Atenție, pentru că unul dintre aceste persoane, pentru voi cei care vă treziți, dragii mei, și nu mai stați atârnați să așteptați după celălalt, în momentul în care vă veți uita că aveți alte variante, veți vedea și ar putea avea loc o aventură aici între voi și cineva, poate fi doar o aventură de o noapte. De ce spun asta? Pentru că persoana asta ar putea să aibă familie, ar putea să fie căsătorită. Atenție că e posibil să nu vedeți lucrurile astea sau să nu vă pese pur și simplu și să aveți o legătură romantică cu persoana asta sau, mă rog, o legătură de o noapte, dacă vreți. Alegerea pe care trebuie să o faceți trebuie să fie una foarte realistă. Aici, dacă îți place persoana asta, dacă te atrage persoana asta, da? Deci aici ne concentrăm doar pe prima variantă, care vede că are alte opțiuni în afară.
poate să înceapă o relație foarte romantică între tine și această persoană, dar aici e vorba despre, dragii mei, judecata e o carte a conștiinței deschise sau a conștiinței, nu știu cum se zice corect. Da? Deci aici e vorba de încearcă să nu cazi în latura asta de a te îndrăgosti de cineva care nu este disponibil, pentru că eu aici simt, indiferent că persoana asta ți-a zis, atenție că poate să zică, nu știu, că a terminat relația sau că nu mai stă de mult cu familia lui, nu știu, poate să zică orice. Încearcă să fii cât mai coerent mental aici, da? Conștiința deschisă, capul să se ilumineze aici. E nevoie e nevoie să fii foarte realist și conștient. Încearcă să afli lucruri despre persoana asta, pentru că e posibil să-ți vândă gogoși calde și să nu fie așa. Atenție la idealizări, atenție la plasa în care poți cădea să te îndrăgostești de cineva care nu e disponibil. Pentru că aici vedem, e posibil să vedem irresponsabilitate pentru unii dintre voi sau e posibil pur și simplu aici să rămâi tot singur pentru că n-ai cu cine. Da. Pentru a doua variantă, cei care voi sunteți cei care aveți o grămadă de opțiuni aici, 3 persoane, 4 chiar ar putea să fie. Aici vorbim despre cărțile, îți spun să încep să schimbă-ți această atitudine de a fi tot timpul în căutare doar de aventuri, a respinge conexiunea cu alte persoane. Deci aici e vorba de, ai nevoie să te trezești un pic, să te iluminezi. Ia, pune mâna și gândește-te tu cât de bine îți faci tu să stai tot timpul doar așa, din floare în floare. Azi sunt cu una, mâine cu alta. Asta e în general mai tipic bărbaților, dar nu trebuie să judecăm doar bărbații, că sunt și femei care nu vor relații serioase. Aici e vorba de respingerea unei conexiuni și e momentul să observi în tine de ce respingi. Care este cel mai mare sacrificiu pe care tu crezi că trebuie să-l faci într-o relație? Pentru că aici vorbim despre stau și, da? Dacă am atât de multe opțiuni, stau, după cum am zis la început, stau și să văd dacă nu pică prima variantă, pică a doua sau pică a treia sau pică a patra, că aici a mai apărut un personaj, da? Și e că ai un fel de foarte mare egoism și pragmatism din partea ta în care întotdeauna ai multe opțiuni, nu e una singură. Și ar trebui să începi să observi acest lucru din tine. Acest pragmatism, această răceală cu care tratezi persoanele. Dar nu răceală că ești rece. Nu, că tu ești foarte fierbinte aici. Nu mă înțelegeți greșit. Aici e vorba de răceală mentală în care zici, băi, eu fac conștient lucrurile astea. Mă culc cu ele și a doua zi dispar. Sau mă culc cu ei și a doua zi dispar, da? E vorba de a schimba tactica. E ca și cum aici se spune, pune mâna și bagă-ți mințile în cap. Pune mâna și trezește-te și pune mâna și maturizează-te. Fii realist, pentru că e ca și cum ți se spune, vei rămâne singur toată viața. Așa, ca și cum trăiești într-un oraș, da? Și ai luat toate, sau mai ai timp să le termini pe toate din orașul ăla și când s-or termina, ce faci? Că o să îmbătrânești, atenție, aici, ia uite, are părul alb. Vezi că la bătrânețe ar trebui să judeci un pic coerent, ar trebui să fii mai conștient că nu o să fii tânăr întotdeauna. Aici e vărsătorul tânăr și neliniștit care crede că nu o să îi se termine niciodată aventurile, da? Și aici vedem singurătate, deci aici vei rămâne singur sau, ia uite ce interesant. Da, unii dintre voi, dragii mei, acum eu nu judec pe nimeni, fiecare să-și trăiască viața cum vrea, Doamne ferește, ideea care e. Unii dintre voi ați avut o relație serioasă, ați iubit pe cineva în viața voastră
și n-ați putut să construiți nimic solid cu această persoană sau această persoană pur și simplu a fost o persoană foarte inocentă și foarte eternul îndrăgostit sau eterna îndrăgostită de iubire. M-am îndrăgostit de dragoste, da? Și aici e posibil să fie avut ceva serios, dar să nu ducă nicăieri. Sau dacă a fost o căsnicie, s-a terminat, pentru că aici vedem că de acolo ți se trage ție acest un fel de jurământ. Eu mi-aduc aminte că cu luni în urmă am văzut acest aspect la cei singuri, care și-au jurat într-un fel sau altul că nu vor mai avea vreodată o relație serioasă și ceea ce vedem e asta. Dar aceste cărți, sfaturile acestei talări sunt să începeți să observați cu adevărat că trebuie să faceți schimbări în voi, pentru că mâine, poimine deveniți o persoană de, nu știu, o persoană cu părul alb care ar putea să termine singur pe acest pământ. Da. În fine, cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Hai să vedem ce ne pot spune cărțile despre partea financiară și sănătate pentru această perioadă iunie-iulie. Vărsători. Bani și sănătate. Regina de cupe. Îndrăgostiți și aici. Și eremitul. Vedem o colaborare, dragii mei, pentru unii dintre voi cu cineva mai în vârstă. Ar putea să fie, poate fi un proiect în comun, poate fi tatăl, de ce nu? Pentru unii dintre voi nu pot să zic că nu. Sau este o instituție de la care probabil așteptați de mult răspuns, ar putea să fie aici. Dacă nu vorbim despre o colaborare, vorbim despre un contract de muncă în cazul în care nu aveți un job sau vedem dacă ai un job deja, vedem hai să spunem așa, o conexiune foarte bună între tine și ori un coleg de muncă, ori șeful ar putea să fie. Azi de monede, vedem recompense aici, roata norocului, vi se schimbă situația din punct de vedere financiar pentru unii dintre voi în pozitiv. Vorbim de instituții. Nu știu dacă este vorba despre un dute vino care s-a întâmplat între tine și o anumită firmă care, sau, mă rog, colaborare, asociat, nu știu, aici vorbim despre, în primul și primul rând, despre niște colaborări pentru unii dintre voi pe care le așteptați de mult, care păreau că, băi, parcă n-ajung să semnez odată contractul ăla cu persoana aia. Da? A tot fost așa plin de dute vino în ultima perioadă în ceea ce privește acea instituție, poate fi o bancă, de ce nu, poate ați vrut să vă cumpărați un teren, o casă și nu reușea, nu vă dădea răspunsul. Iar acum se vede că se schimbă energiile, dragii mei, și se semnează acea colaborare, acel contract, acea vânzare-cumpărare, ce or fi ele, pentru fiecare dintre voi e diferit. Dacă vorbim despre un job, un nou contract, după cum am zis, dacă nu aveați un job, vedem că sunt bani frumoși și va fi ceva, îmi vine să spun, pe termen lung și stabil aici cu Marele Preot. Da? Iar dacă deja aveți un job, am spus că relația dintre tine și cineva, că e un coleg de muncă, că este șeful, se consolidează într-un fel sau altul, conexiunea va fi alta de acum înainte. Dacă tu ai ceva de comunicat în privința banilor, poți ajunge la o înțelegere cu acea persoană să te plătească mai mult în cazul în care despre asta vorbim pentru alții dintre voi. Cavaler de spade, Marea Preoteasă, foarte interesant, și pași de cupe. La capătul cărților avem soarele, vedem cu succes, o perioadă de succes, o perioadă de creștere din punct de vedere financiar. Ni se cere aici cumva, sau mă rog, cărțile îți cer ție să fii bătăios, înțelept, matur, respectuos, indiferent despre ce vorbim. Că vorbim despre colaborare, că vorbim despre un alt job, că vorbim despre conexiunea între tine și șeful tău, pentru că aici avem prezența unui, de ce nu ar putea să fie șeful care are toane așa, câteodată e
blând și bun și, nu știu, așa ca un părinte și câteodată e foc și pară. Uite, așa face în jurul lui. Și aici ar putea să fie că Marea Preoteasă vouă vă spune: nu-i băga în seamă toate atitudinile astea și lasă-l acolo în plata lui, iartă-l, Doamne, că nu știe ce face, da? Ceva de genul. Că nu e persoană rea, da? Asta pur și simplu are și el, nu știu, îi scade aici tensiunea, și devine așa cumva foarte nervos, da? Dar nu este ca să atace sau nu are intenții să facă rău, nu. Așadar aici, într-un fel sau altul, și dacă nu vorbim despre șeful tău că îi cade tensiunea și vorbim despre acel contract care îl tot aștepți de nu știu cât timp de la bancă, nu te pune acum să zici: haideți, domne, că am stat și am așteptat un an de zile să-mi ziceți dacă pot să cumpăr sau nu casa aia. Stai cu minte, fii matur, da, lasă copilăriile și așa. Încearcă să, ok, da, s-a întâmplat, n-am ținut cu vorba, nu are importanță. Dă să semnăm, dar nu, semnați înainte să vedeți, nu fiți inocenți, da? Pentru că aici e vorba de, stai așa, stai. Aici e posibil ca tu să fii atât de disperat că nu ți s-a pus contractul la sub nas de atâta mari de vreme și să iei și să semnezi din prima. Nu, Marea Preoteasă, Marele Preot conțin această combinație, da? Zice: hei, stai. Da? Nu fi copil, nu fi așa inocent, pune mâna, citește bine. Marea Preoteasă are cartea în mână, citește literele mici foarte bine, du la avocat în cazul în care ți se pare că nu e ok. Nu vă lucruri urâte, pur și simplu pentru că n-ai cum să semnezi un contract fără să te uiți la litera mică. Da? Cam asta e. Avem succes, se vede că va fi o perioadă bună din punct de vedere financiar pentru voi, fără nicio îndoială, nu am niciun fel de altceva, nu am altceva de spus. Din punct de vedere al sănătății, dragii mei, ar putea să fie o perioadă de du-te vino sau de, hai să spunem așa, fluctuații. Domne, acum mă trezesc bine dimineața, până ajunge seara să mă bag în pat, mă simt așa drenat de energie, mă simt foarte obosit. Poate n-ar strica să faceți niște investigații. Aici avem, hai să zicem, prezența energiilor care ne spun că n-ar fi rău ca măcar o dată pe an aici, da? Ca măcar o dată pe an, mai ales cei care știți că nu vă faceți analize în fiecare an, puneți mâna și faceți-vă, pentru că așa ținem sub control cât de cât, da? Ce se întâmplă cu, sau ce se poate întâmpla, pentru că aici avem energii mature, dragii mei. Unii dintre voi aveți o vârstă. Nu mai e vorba despre 30 de ani, 35 de ani, nu, aici vorbim de persoane peste 58, 60 și mai mult ar putea să fie, da? Nu văd nimic care să ne spună că trebuie să fiți atenți la ceva în concret, dar vedem aspectul vârstei în care noi oricum România am fost educați așa, hai să fim sinceri, nimeni nu ne zicea du-te la medic. Noi fugim de medici, peste tot pe unde suntem în lumea asta fugim de medici. Bine, acum unii dintre noi încercăm să ne educăm. Și aici e vorba tot despre educație. Educă-te ca măcar în fiecare an să pui mâna să îți faci analizele, chiar dacă trebuie să le plătești. Da, știu că în România, că mi-a spus mama mea, în România se plătește tot. Dar știu că zicea și că odată pe an tot așa erau gratuite, nu știu, de la stat cumva venea o subvenție sau nu știu. În fine, dragii mei, puneți mâna și faceți-vă măcar o dată pe an analizele. Educați-vă în privința asta, da? Nu văd nimic. Ar putea să fie această pierdere de, știu și eu, de energie, ar putea să fie și din cauza că sunteți prea așa. Ori sunteți, e ca și cum viața sau corpul vă zice: ia mai stai tu potolit, că te pune cumva așa, că eremitul vine cu izolare. Atât timp cât tu ești tot timpul pe fugă, fugi, alergi și încolo, și încolo, și încolo, corpul tău niciodată nu se odihnește, vine așa și te pune la pământ cumva, nu? De-aia vedem o fluctuație de energie în tine, ai foarte multă energie, dar după aia nu mai ai deloc și cazi așa lat noaptea în pat și poate adormi și nemâncat câteodată, da?
Despre asta e vorba. Când ești foarte, foarte agitat, învață să te calmezi, îmi vine să spun. Nu văd nimic ciudat. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Cam asta e ceea ce vedem. Interesant, frumos. Interesant, rămân la cuvântul interesant, la vărsătorii singuri cel puțin. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!